Ucidera lui Gonzago. Ce vor vedea oamenii care vin să vadă această piesă? Este un spectacol complex. Un spectacol care la prima vedere este o comedie, dar care în partea a doua se transformă total, neașteptat și brusc, în dita mai tragedia. Este un text foarte, foarte puternic al lui Nedeljko Iordanov, un dramaturg de origine bulgară, unde el vorbește despre trupa de actori care a jucat care au fost aduși de Hamlet să joace în fața regelui și reginei, dar pe care Shakespeare nu i-a lăsat cumva în aer, nu se explică mai departe ce se întâmplă cu acești actori. Ori Iordanov asta a făcut, a dus povestea mai departe în viziunea lui ce s-a întâmplat cu acești actori, și pentru noi ca actori care jucăm acest spectacol, este foarte puternic, pentru că este vorba despre, ne atinge foarte mult în esența noastră. Și ne bucură mult să jucăm acest spectacol și îl înțelegem în toate profunzimile lui. Sperăm că același lucru transmitem și spectatorilor, chiar dacă ei nu sunt actori. Dar ceea ce se întâmplă în partea a doua cu actorii sunt lucruri pe care le vedem și în ziua de astăzi, în care oamenii sunt puși să facă denunțuri, sunt puși să trădeze și fiecare reacționează după cum este caracterul. De asta spun, este un text foarte puternic, de substanță, care este imposibil să nu te atingă.